Dragilor, asta este primul care mi-a ajuns. Trebuie să vi prezint pe toți. Ei sunt echipa mea, foarte frumoasă. Aș vrea să vă prezentați și să spuneți fiecare cu ce vă ocupați, că trebuie să ne știe lumea pe toți, nu numai pe mine, nu? Da. Bună ziua, bună ziua! Sunt Muhallad de la firma Lelas, sunt director financiar, sunt de la echipă. El este omul cu banii. Trebuie să ne punem bine cu el. Și frumoasa mea, cine este? Who are you? Haya. Haya este fetița lui Ziad. Ziad, the owner of Lilas Romania. Bună seara! Așa. Ia mai departe, ha? Eu sunt Reis, supervisor Lelas și cine are legătura cu să fie cu echipa tot de Ana Maria Prodan, parfum să fie foarte frumos. Da. Mai departe.